tinerii au constituit dintotdeauna o investiție sigură și de viitor pentru biserică. Prezența lor în centrul vieții eclesiale este o garanție că adevărul Scripturii Mântuitorului Hristos poate fi purtat mai departe. Cu toate acestea, tânărul de astăzi se găsește într-o permanentă căutare. Mii de întrebări îl frământă și puține răspunsuri pot satisface această sete de cunoaștere. La asemenea întrebări încearcă să răspundă și Biserica din Oltenia prin reprezentanții ei în lucrul cu tineri. În anul 2010, manifestarea s-a desfășurat la Mănăstirea Tismana și la parohia Pociovaliștea din protopopiatul Târgu Cărbunești, județul Gorj, și a reunit 50 de tineri din cuprinsul arhiepiscopiei noastre. Tema dezbătută a fost tânărul creștin între tradiție și modernitate. Pentru a discuta despre implicațiile acestei dileme, au fost invitați domnul Costion Nicolescu, cercetător la Muzeul Țăranului Român din București, și domnul Cristian Tabără, director de imagine al Televiziunii Române. La sosire, înalt preasfinția sa a fost primit cu pâine și sare de către 2 tineri îmbrăcați în straie populare. După tradiționalul ceremonial de primire, înalt preasfințitul Părinte Irineu le-a vorbit celor prezenți despre importanța comuniunii în biserică, conștientizându-i pe tineri că sunt aleși să fie adevărați apostoli ai bisericii. După prezentarea în plen, au urmat concursurile de poezie, eseu și cântec, la care s-au înscris numeroși doritori. În continuare, elevii de la Liceul Teologic Sfântul Nicodim din Târgu Jiu, coordonați de domnul profesor Gheorghe Plăveț, au organizat o expoziție de icoane pe sticlă și o paradă de costume tradiționale oltenești. După încheierea activităților de formare, caravana și-a luat rămas bun de la spațiul sacru al Sfântului Nicodim și a plecat spre parohia Pociovaliștea, unde a fost primită de părintele paroh Constantin Popescu și de enoriașii săi. Pentru a crea un mediu plăcut, pociovaliștenii au aprins un foc de tabără în jurul căruia tinerii s-au destins, au cântat, au dansat și au legat prietenii. Întrunirea de anul acesta, organizată în perioada 6-8 mai, a reunit peste 100 de tineri de la mai multe parohii din Arhiepiscopia Craiovei. Locația a fost aleasă cu grijă și a continuat tradiției din anii anteriori, prin care am pus alături viața monahală și experiența parohială. Astfel, pe lângă parohia Strâmba Jiu, unde s-au desfășurat lucrările congresului, tinerii au putut vizita și mănăstirea Sfânta Treime din județul Gorj, străveche vatră monahicească, încărcată de tradiție și spiritualitate. Tema întâlnirii s-a încadrat perfect în contextul teologic al anului 2011 și a inițiat pe participanți în problemele familiei creștine de ieri, de azi și de mâine. A urmat mult așteptata prelegere a părintelui profesor Picu Ocoleanu, cadru universitar la Facultatea de Teologie din Craiova. Sfinția sa a reușit să aducă la oaltă tradiția și înnoirea în contextul vieții de familie, exemplificând temeinic fiecare argument.
În cea de-a doua zi a întâlnirii, înalt preasfințitul Părinte Irineu, arhiepiscopul Craiovei și mitropolitul Olteniei, a fost primit cu pâine și sare în sala de conferințe a parohiei Strâmba. Discursul mitropolitului nostru a avut în vedere rolul familiei creștine în tumultul societății actuale. Tema pe care Sfântul Sinod a propus-o spre dezbatere, spre reflexie și meditație este grefată în jurul societății de bază, în jurul celulei existenței neamului omenesc, familia. Cu toții avem o familie, ce înseamnă că existența noastră ca persoane, ca identități și entități de sine stătătoare, trebuie să avem un început binecuvântat într-o familie pe care părinții noștri și la rândul lor au moștenit-o de la strămoșilor. Mergând pe firul acesta urcător al familiei, ajungem la cea din familie pe care Dumnezeu a creat-o pe pământ, familia paradisiacă a strămoșilor noștri, Adam și Eva. În cadrul lucrărilor, tema a fost dezbătută pe grupuri de activitate. Ideile au fost expuse în plen de reprezentanții fiecărui grup, iar cei din sală au putut comenta cele discutate. În cea de-a doua parte a zilei, Biserica Parohială din Strâmba Jiu a găzduit finala concursului oratoric Sfântul Ioan Gură de Aur, organizat de Fundația Cuvântul care zidește, ONG patronat de Mitropolia Olteniei. Au participat elevi din Arhiepiscopia Craiovei și Episcopia Severinului și Strehaiei. Cei mai buni oratori au fost premiați de organizatori. Fiecare ediție a Congresului Tinerilor Creștini Ortodocși din eparhia noastră reprezintă un bun prilej de evaluare a activităților catehetice care s-au desfășurat la nivel de parohie pe parcursul unui an de zile. În toate aceste demersuri, purtăm permanent în inimă și în minte promisiunea Domnului nostru Iisus Hristos, care ne asigură că va fi cu noi până la sfârșitul veacurilor. Νοσούντα το σώμα και την ψυχήν επισκοπιστίας και προνοίας της παρασού αξίωσον μόνοι Θεομήτων ως αγαθή αγαθού τελοχεύτρια.